Bună seara! Ne aflăm în București, sector 3, zona Matei Ambrozie, la ora 23 și 26 de minute, conform ceasului pe care l-am în bordul mașinii. Acest canal, Discuții în Taxi, se dorește a fi un canal în care oamenii care interacționează cu mine în timpul curselor de ride sharing, de fapt, nu de taxi, dar eu așa l-am numit Discuții în Taxi, pentru că oamenii asociază ride sharing cu taximetria, în mare parte fiind același lucru, cel puțin pentru consumatori. Și o parte dintre aceste discuții vor fi postate aici, la fel vor fi înregistrări făcute de către mine cu aspecte legate de această meserie, de starea orașului, de starea clienților, de, nu știu, radarele amplasate pentru anumiți utilizatori care vor dori să știe acest lucru și așa mai departe. Ce să vă spun? Lucrez în această meserie din 2012, și anume de taxi, până în 2019, chiar 2020, început de 2020. Iar de ceva vreme am trecut pe ride sharing pentru că activitatea a devenit una legală, în sensul că poți încasa venituri, poți plăti taxe și impozite, ai nevoie de anumite acte care să dovedească calitatea de conducător auto pe o mașină care execută ride sharing. În afară, evident, de permis valabil, îți trebuie un atestat profesional pe care eu l-am obținut. Îl aveam și pe celălalt atestat profesional pentru taxi, dacă mă întrebați pe mine același lucru, dar se cere probabil pentru a-ți mai lua niște bani. Mă refer în situația mea care deja aveam atestat de taxi valabil. Cei care nu au deloc, e normal să și-l obțin. Am trecut în revistă, am făcut o paranteză ca să vă povestesc puțin despre mine, iar acum să vă povestesc despre acest cont pe care l-am creat, acest canal de YouTube pe care l-am creat. Vreau să-mi împărtășesc aici experiența pe care o am în timpul curselor de taxi, să râdem, să glumim, să spunem bancuri, de fapt să spun bancuri, să primesc sugestii, aprecieri, critici și așa mai departe de la cei care sunt interesați să vizioneze. Meseria asta pe care o practic, atât cea de taxi care a fost, cât și asta de ride sharing, care este încă la început în România, cel puțin la început din punct de vedere legal, este una în care ai ocazia să cunoști oameni din diferite domenii, de fapt din toată sfera de domenii de activitate, de toate vârstele, toate categoriile, și bogați și săraci și, nu știu, și nesimțiți și cu bun simț și pretențioși și de lăsători și absolut orice. Și atunci de la fiecare ai câte ceva de învățat, fie de la unii lucruri bune, fie de la alții înveți că nu e ok așa și te ferești de a face anumite lucruri care nu sunt ok pentru tine, pentru oamenii din jurul tău și așa mai departe. Eu mai am și meseria de agent imobiliar, care este dinaintea celei de taxi, și anume din 2003. Ca să fac așa o scurtă istoria mea din punct de vedere profesional, am lucrat doar imobiliare în perioada 2003-2012 în mod exclusiv, iar din 2012 până în prezent taxi și imobiliare, mă rog, mai nou ride sharing. Niciodată nu am întrerupt activitatea de imobiliare, dar la un moment dat a fost în plan secund. Din ianuarie până de curând a fost în plan principal cea de imobiliare, dar situația actuală cu criza asta artificială generată în jurul unui virus buclucaș, ca să-i spunem așa, a băgat-o din nou în plan secund. Sper ca într-un viitor apropiat, cel mai devreme prin toamnă, cel mai târziu
peste un an de aici încolo, dacă lucrurile își revin și merg într-o direcție firească, să revină ca și pe activitatea principală, cea de imobiliare. Dar atât cea de imobiliare cât și cea de taxi m-au format ca om. De fapt, cea de imobiliare m-a format ca om, cea de taxi m-a finisat ca personalitate, ca om. Și am avut multe lucruri de învățat, am cunoscut foarte mulți oameni și nu mă văd făcând altceva, nu-mi doresc să fac altceva. Poate doar IT, dacă aș avea suficient timp la un moment dat să învăț chestii. Poate, nu știu, ar fi o variantă, o nișă și eventual mai târziu agricultură ecologică cu livrări la domiciliu. Asta îmi doresc eu să fac, dar nu acum. Chestia asta o gândesc peste un 15 ani, dacă lucrurile merg într-o direcție firească, repet. Aici o scurtă prezentare a activității mele profesionale, fiind și primul video pe care îl fac. Nu sunt specialist în canale de YouTube. Dacă o să-mi placă suficient și dacă o să am succes, o să învăț mai mult, evident. Sunt dispus să fac lucrul ăsta. Pentru moment doar îmi împărtășesc ideile și povestesc diferite întâmplări pe care le găsesc interesante. Acum să vă povestesc o legendă urbană legată de meseria de taxi, pe care am auzit-o și eu. Am aflat despre ea de la un client și apoi a fost oarecum confirmată de niște colegi taximetriști. În urmă cu vreo 5-6 ani aproximativ, deci undeva în jurul anilor 2014-2015, efectuam o cursă de taxi în direcția cartierului Rahova, strada Telița. În timp ce mergeam acolo să las clientul pe care îl aveam în taxi, am luat o comandă pe stația de emisie-recepție, tot pe strada Telița. Iar respectivul client a fost foarte mirat. Cum, ai luat comanda acolo? Zic, da, am luat comanda acolo. De ce n-aș fi luat? Păi tu nu știi? Îmi zice el. Zic, ce să știu? Eu m-am gândit că, nu știu, se referă că or fi persoane care, nu știu, sunt buclucașe, care nu plătesc cursa, care caută scandal. Eu la asta m-am gândit. Păi tu nu știi că pe strada aia locuiește o fantomă? Mamă, deci când am auzit că locuiește o fantomă, am fost mirat de modul în care o spunea. Era ca și cum ar fi zis, domnule, am fost și mi-am cumpărat, nu știu, țigări și pâine și lapte. Adică ești sigur că ai fost și ai cumpărat chestii. Cam așa spunea el de fantomă. După ce a coborât, am cerut în rezervă câțiva colegi mai bătrâni, ca să zic așa, mai cu experiență, și zic, uite, domnule, ce mi-a zis un client așa. Unul dintre ei, de fapt doi, dar unul știa mai bine, mi-a confirmat că într-adevăr umblă o legendă urbană în legătură cu o posibilă fantomă, în sensul că undeva pe la sfârșitul anilor 70, început de anii 80, deci în plină glorie ceaușistă, ca să zic așa, pe șoseaua Olteniței din București, sector 4, în dreptul cimitirului Belu, pentru cei care cunosc zona, pentru cei care nu cunosc pot verifica pe hartă că șoseaua Olteniței se află în sectorul 4 și că pe acea șosea se află și acest cimitir Belu, renumitul cimitir Belu de altfel. Apărea o tipă, o fată care făcea cu mâna taximetrelor și taximetriștii care opreau să o ia în taxi, să o ducă unde avea nevoie, o duceau pe strada Telița. Ea când ajungea la adresă, mă scuzați, ce făcea? Zicea, îi lăsa o bijuterie, respectiv, nu știu, un lănțișor, o brățară, o chestie genul ăsta, sub pretextul că trebuie să intre în casă să-i aducă banii, că nu are la ea. Respectivul, fiind vorba și de o adresă cu casă, la momentul ăla, acum sunt blocuri acolo, lua respectiva bijuterie și aștepta să vină cu banii. Și văzând că nu vine, majoritatea plecau, gândind ei că au dat lovitura cu acea bijuterie.
Până într-o zi în care un taximetrist nu a plecat și a bătut la poartă, a sunat, a bătut, a făcut ce a făcut și au ieșit niște domni, o soție, la vârsta a doua, spre a treia și, da, bună seara, ce s-a întâmplat? Precizez că lucrurile astea se întâmplau de regulă seara, adică nu de regulă, numai seara. Bună seara, uitați, am adus pe cineva aici și o fată care a intrat înăuntru spunând că intră să ia bani din casă, să-mi plătească cursa și stau de ceva vreme și nu a ieșit nimeni. Și oamenii zic, dom'le, nu are cum să fie adevărat pentru că noi locuim singuri, nu mai stă nimeni cu noi, iar noi am avut într-adevăr o fată, dar fiica noastră e decedată, deci e exclus să fie cineva la noi în casă. Asta și-a dat seama că ceva nu e în regulă și a plecat de acolo, spun, da, mă rog, s-a scuzat, a spus, îmi cer scuze, e posibil să fi greșit eu poarta și cine știe, asta este. Acum, dacă careva dintre dumneavoastră auziți această povestioară cu această legendă și o cunoașteți, vă rog să o confirmați sau să o completați dacă știți o altă versiune sau, mă rog, cei care o cunosc, cei care nu o cunosc, n-au ce să confirme, n-au ce să modifice, ca să spun așa. Pentru că, nu știu, mie mi s-a părut interesantă și zona asta de legende urbane mi se pare interesantă. Și de asemenea invit pe cei dintre dumneavoastră care cunosc asemenea legende să le menționez într-un comentariu, să aduc aminte despre ele și eventual să fac un clip sau să fac o înregistrare și cu acestea pe care dumneavoastră le prezentați. Pentru încheiere aș vrea să vă spun un banc, ca să terminăm într-o notă de umor, care sună în felul următor. Doi polițiști mergeau cu o camionetă pe un drum, iar în camionetă în spate, în remorcă, în carlingă sau cum se numește aia, erau doi porci. Pe drum, un preot face cu mâna în sensul de a fi luat la ocazie. Opresc polițiștii care erau în mașină, mă rog, șoferul oprește, șoferul poliției și întreabă, da, tataie, da, părinte, ce s-a întâmplat? Păi, aveți drumul cu tare loc? Da, mă luați și pe mine și dom'le, noi te luăm, dar nu este loc decât în spate, unde stau porcii. Dacă vrei să stai, bine. Dacă nu, poate îți găsești pe altcineva altul. Nu, că stau acolo, nu-i problemă, ce preot. Acum, după ce urcă preotul acolo, geamul deschis, vară frumos, întreabă preotul, că se auzea, dar ce faceți cu porcii ăștia? Acum, polițistul șofer zice, dom'le, îi ducem să dea examen la teologie. Când a auzit preotul, a înghițit în sec, a tăcut din gură, n-a zis nimic. Ajunge la destinație, preotul coboară, aici fac eu paranteza mea, nu e a bancului, dar e paranteza mea, plătește către polițist. Nu știu cum arată un preot care plătește, adică asta e paranteza, mă rog, în fine. Închid paranteza, dar nu tace și întreabă polițist. Și dacă nu iau examenul la teologie, rămân tot în poliție? Cam asta am avut să vă spun pentru această seară. Vă rog să-mi scuzați stângăciile, dacă sunt și care sunt după caz. Mi-ar plăcea să primesc sesizări sau completări sau remarci care să mă ajute să elimin aceste stângăcii. Aceasta este prima înregistrare pe care o fac cu scopul de a o posta pe canalul de YouTube Discuții în Taxi. Și sper să ne auzim acolo cât mai curând și, bineînțeles, în număr cât mai mare la un moment dat. Totul este la început, dar ca orice lucru pe lumea asta are un început și, bineînțeles, un sfârșit. Iar sfârșitul canalului trebuie să fie departe și nu neapărat un sfârșit, ci o transformare de la ceva bun la ceva și mai bun, bineînțeles cu ajutorul celor care vor urmări acest canal. Puteți propune teme de discuții, puteți propune teme de clipuri, putem vorbi despre orice implică
viața de zi cu zi, putem spune glume, putem vorbi despre situația actuală, dacă doriți, părerea mea, evident. Habar n-am, despre absolut orice. Vă mulțumesc că ați avut răbdare să ascultați până la sfârșit acest clip și nu uitați că dumneavoastră sunteți proprii stăpâni ai proprii dumneavoastră vieți și nimeni altcineva, și să nu lăsați pe nimeni să intre pe tărâmul ăsta de autoritate pe care îl aveți. O seară bună tuturor și să ne reauzim cu mine. Doamne ajută!